Cum am creat această meditație pe care oricine o poate practica să devină adevăr? A fost în perioada când îmi conduceam academia privată în Coreea de Sud că eu am realizat destinul meu, că eu trebuie să învăț pe oameni cum să mediteze. După ce am realizat acest scop al destinului meu, că eu trebuie să învăț pe oameni adevărul, mi-am petrecut zilele meditând cu sârguință, dormind doar câteva ore pe noapte. În 96, în timp ce încă îmi conduceam afacerea, am scris Cartea Înțelepciunii. La scurt timp după publicarea cărții, peste 100 dintre cititorii ei au venit să mă vadă. Le-am spus cum să mediteze pe cont propriu, dar din cele peste 100 de persoane, niciunul nu a reușit să ajungă la adevăr. Așadar, în luna noiembrie a aceluiași an, am închiriat un mic han și am învățat pe oameni cum să mediteze. După prima rundă de meditații, 9 din 10 persoane au ajuns să cunoască adevărata minte, iar noi am dat o petrecere veselă pentru a sărbători. Din acel moment, am început să învăț pe oameni o dată pe lună, apoi în cele din urmă de 2 ori pe lună, apoi în fiecare săptămână. Pentru că eu eram adevăr, Duhul și spiritul meu s-au născut în tărâmul adevărului. Pentru că eu eram adevăr, am realizat că eu eram destinat să învăț pe oameni despre adevăr. Dar pentru a învăța pe oameni, am realizat că trebuie să existe o metodă prin care ei să poată ajunge la adevăr. Așadar, pentru a stabili o metodă, am cercetat și am meditat cu sârguință din punctul de vedere al omului. În final, 8 ani au trecut astfel și, în consecință, cele 8 niveluri de meditație au fost stabilite, care este metoda care îi permite omului să devină adevărul perfect. Oamenii mă întreabă adesea de ce le este greu să abandoneze sinele lor în timpul meditației. La aceasta, eu le răspund că timp de 8 ani, ori 365 de zile, ori 24 de ore, eu am meditat și astfel eu am fost iluminat despre cum să ajungi la adevăr. Timp de 8 ani, eu am eliminat complet sinele meu, dar pentru a face acest lucru din punctul de vedere al omului, eu a trebuit să lupt cu înverșunare împotriva sinelui meu. La fiecare nivel, le spuneam oamenilor că acesta va fi ultimul lor nivel, ca un mijloc de a-i determina să ajungă până la nivelul 8. Făceam asta pentru că vedeam că nimeni nu avea tenacitatea de a practica calea spre adevăr până la capăt. Mai degrabă, adevărul nu era nimic mai mult decât un accesoriu pentru ei, un fel de trofeu cu care să se laude că ei sunt mai buni decât ceilalți. Ei credeau că dacă ei urmează adevărul, ei vor putea obține puteri supranaturale, cum ar fi să zboare sau să controleze oamenii. Dar adevărul pe care eu îl predau este lipsit de formă și invizibil ochilor. Din acest motiv, se pare că nu satisface așteptările oamenilor. Scopul acestei meditații este eliminarea completă a existenței tale din interiorul tău și devenind adevărul original care a existat dintotdeauna. Este de a elimina propriile tale concepții și obiceiuri și astfel devenind în întregime adevăr. I-au trebuit omului 8 ani pentru a deveni sincronizat cu voința mea, care este voința adevărului și voința care este completă. Înainte de acei 8 ani, eu cunoșteam adevărul fără a fi nevoie să fiu iluminat. În timpul celor 8 ani care au urmat, eu am ajuns să fiu iluminat de foarte multe lucruri pe care apoi eu le-am predat oamenilor. Adevărul nu este ceva ce tu poți cunoaște, este ceva de care tu trebuie să fii iluminat. Să devii iluminat de adevăr este ceea ce tu trebuie să realizezi în acest moment al Universului. Astfel am creat meditația pe care oricine o poate practica pentru a deveni complet, pentru a deveni adevăr.